Intrată de mai multe ori în reabilitare în ultimii ani, pasarela rutieră de pe DN61 din Găiești reprezintă la acest moment un real pericol pentru circulație. Cozile formate pe ambele sensuri de mers nu se datorează unei aglomerații excesive, deși drumul este intens circulat. Gropile apărute în asfalt și denivelările cauzate de traficul greu determină șoferii să facă un slalom periculos între benzi în vederea evitării unei lovituri puternice la praguri. Dacă mașina de teren și cele mai înalte în general trec mai ușor peste această pasarelă, deținătorii de mașini cu garda joasă au de înfruntat un adevărat calvar, riscând chiar să rămână suspendați în gropile aflate fix în mijlocul podului de peste calea ferată din Găiești. Deși lucrarea este scoasă la licitație și are toate avizele necesare, reparația pare să întârzie pentru câteva zile, totul spre disperarea șoferilor nevoiți să traverseze zilnic acest sector de drum al groazei. Un primaro